Bună, Leu, și mă bucur să te am aici alături de mine. Aceasta este citirea ta pentru următoarea perioadă și tu o poți trata ca o citire cu un mesaj atemporal în funcție de momentul în care tu vei întâlni acest videoclip și în același timp și dacă rezonezi cu acest mesaj, cu acest titlu. De fapt, hai să vedem pentru Leu. Mesaje pentru Leu. Mesaje pentru Leu, pentru cei 7 centri energetici. Pentru Leu. Da, cred că sunt gata cărțile. Felul în care... și sunt doritoare să vorbească. Te asigur. Ok. Avem aici vină, acel sentiment de vinovăție la baza pachetului în tematica generală a întregii citiri și mesajul acestui card este acela că îmi pare rău, dar eu trebuie să am grijă în primul rând de mine. Ok? Da, sunt și alte persoane care au nevoie de mine, dar eu trebuie să am grijă în primul rând de mine. Cumva asta vrea să ți se transmită. Nerăbdare, creație, service. Ești în serviciu celor din jur. Suflet pereche. O oarecare nemulțumire văd aici. Perfecțiune în cel de-al 6-lea centru energetic și confuzie. Cred că oarecum încep să se repete mesajele, pentru că și pentru un alt semn zodiacal, și iarăși nu mai știu pentru care, am găsit acest rezultat, acest card în ultima poziție, ultimul centru energetic. Ok. Să mă uit puțin tel la cărți. Acest card, nerăbdare, ne vorbește, da, este la baza citirii, ne vorbește despre locul din care tu te tragi și în același timp ne spune că dacă eu nu iau măsuri și fac ceea ce trebuie să fie făcut în această situație, nu se va întâmpla niciodată acel lucru. Lucrurile nu pică din cer și e un mesaj foarte valid. Cumva e atitudinea. Hai să văd de ce acest card aici. Te decizi să colaborezi, să intri într-un grup de lucru pentru un anume proiect, pentru ceva anume. Ești iarăși și apreciat pentru felul în care tu lucrezi. Cumva cu acest 3 de monede da, lucrezi în echipă și fiecare își are rolul în această echipă. Cumva acești arhitecți își aduc proiectul, tu ești cel care finisează și lucrezi la această catedrală și aceste persoane sunt mulțumite de ceea ce văd la tine că tu faci. Sunt chiar mulțumite. În cel de-al 2-lea centru energetic, aici ni se arată starea ta emoțională. Ce sentimente ai tu? Care sunt sentimentele tale adevărate? Creation, creație. Hai să vedem. Mesajul acestui card, acest personaj din acest card creație spune că urmează-mă, te voi ghida către muza ta.
cumva în starea ta emoțională, nu știu dacă ești un ghid pentru cei din jur, dar cu siguranță poate fi și un ghid din exterior pentru tine, să fie cineva care să te ghideze înspre a-ți găsi muza ta. În același timp poți fi tu acest ghid care ajută oamenii din jur să își găsească scopul în viață, menirea lor, muza lor. De ce creație? Ce vrea să spună acest card creație pentru tine în sentimentele tale? Și e ceva important aici pentru tine. Doi de spade. Da, tu și faetonul. Încerci să depășești un anume obstacol aici. E ceva ce încă tu nu ai găsit, încă nu știi cum să procedezi. Cred că știi ce vrei, dar încă nu ți-ai găsit acea muză, încă nu ți-ai găsit acea modalitate, poate, prin care să poți să ajungi la ceea ce îți dorești. Ceva care să te motiveze, poate zi de zi, ceva care să... Și nu doar motiveze, să te determine să faci lucrurile practice, să fii pragmatic și să faci lucrurile practice pentru a ajunge acolo unde îți dorești. Ok? Există un anume blocaj, dar prin asocierea celor două carduri, mi se spune mie că tu găsești acel ghid, acea muză, acea persoană care să te ajute sau acea situație, acea inspirație iarăși. Ceva care să te ajute să ajungi acolo unde îți dorești tu să ajungi. Și depui, nu văd 10 de bâte sau o carte de monede, dar depui efort. Depui și faci pașii necesari înspre ceea ce tu îți dorești. E ok, e foarte ok așa. Serviciu îl avem aici în ceea ce ai tu în mintea ta. Ești în serviciul celorlalți, iar mesajul acestui card este că tu atragi către tine ceea ce tu îți dorești. Deci, dacă renunți la dorința ta, cumva, nu știu dacă cunoașteți conceptul acela în meditație, prin care tu, în imaginea minții tale, pe ecranul tău mental, îți formulezi acea dorință pe care tu o ai, după care te desprinzi de ea și o lași în univers. Cumva eu astfel asociez mesajul acestui card. De ce acest serviciu? Faptul că tu ești în serviciul celorlalți, celor dragi, bineînțeles, și este un lucru onorabil. De ce acest serviciu? Scuze. A căzut steaua. Am recuperat-o. Și avem și temperanța aici. Steaua și temperanța, două arcane majore. Și 5 de bâte. Tu nu vrei să intri în competiție cu ceilalți, dar poate nu știu, vrei să ajuți la vindecarea celor din jur. Iarăși acest card temperanța pentru mine este cardul acelor persoane care aleg să fie îngeri ai cerului pe pământ. Și credeți-mă că e posibil. Atunci când te rogi foarte mult, când
ești în conexiune cu divinitatea, există și astfel de persoane pe care noi le numim empați. Și steaua, tu ai un anume vis. Și asta ai tu în mintea ta. Vrei să ajuți în a vindeca ceva anume. Pentru cineva drag. Poate fi o singură persoană sau un grup de persoane. Și văd temperanța și steaua, energie de săgetător și vărsător. Inovatorul vărsător. Ok. În inima ta văd suflet pereche. Și acest card are mesajul precum că e timpul să îți, nu știu dacă înfrunți, dar să îți vezi adevăratele tale sentimente. Care sunt adevăratele tale sentimente? Hai să vedem pentru leu. Care sunt adevăratele tale sentimente? Pajul de monede. Și 3 de spade la baza pachetului. Nu știu, acest paj de monede îmi dă senzația de altruism. Care îți sunt adevăratele tale sentimente? Și acum voi sunteți mulți leuți și fiecare diferit. Faetonul. Poate chiar material ai ajutat pe cineva, pentru că ne ducem cu un centru energetic în urmă. Poate chiar material ai ajutat pe cineva și ești determinat, cumva, ești determinat să poți face acest lucru pentru cei din jur în continuare. Totuși, în felul în care tu comunici, avem acest complacency, această carte care ne spune că în felul în care tu comunici, de ce acest card, complacency, mai întâi vreau să văd, de ce complacency, 6 de cupe. Nu știu, te uiți la lume și simți că se ofilește în jurul tău și asta te întristează și pe tine și parcă te micșorează și te face să te simți mai puțin decât ești tu. Dar tu poți să iei atitudine aici și e în felul în care tu comunici. Cumva poate tu comunici acest lucru. Faptul că oamenii sunt capabili mai mult decât reușesc să pentru că dacă în exterior lucrurile se ofilesc, asta vine de fapt de la cauză, din interior, nu? Și tu vrei să comunici cumva, pentru că avem și acest 6 de cupe, vrei să comunici că tu ești sursa și tu poți să înflorești din interior ca mai apoi și în exteriorul tău lucrurile să înflorească. Hai să văd și mesajul acestui card. Complacency. Atunci când simți pierderea visurilor tale, cumva, da, e cam același lucru pentru mine cel puțin. Faptul că un om înflorește din interior, prin gândurile pe care le hrănește, prin trăirile pe care le hrănește și mai apoi prin acțiunile tale.
Și tu asta parcă încerci să înveți pe cei din jur cu acest 6 de cupe. Cu dragoste, cu multă dragoste și compasiune. Asta încerci să înveți. E pentru prima dată când îmi vine acest mesaj prin centrul acesta energetic al comunicării, tu încerci să înveți pe cei din jur cum să înflorească din interior. Perfecțiune. În cel de-al 6-lea simț. Aici este compasul tău interior. Unii o mai numesc și intuiția. De ce perfecțiune? Iarăși, acest card vine cu mesajul: am aceleași standarde înalte pentru mine, precum le am și pentru cei din jur. Da, tu de asta faci aceste lucruri. Pentru că, de fapt, în cel de-al 6-lea simț al tău, tu ai standarde foarte înalte și pentru tine, dar și pentru cei din jur. De ce acest card perfecțiune? Ceri mult și știi că la rândul tău și tu oferi mult. Spânzuratul. Pentru că știi că o lume nu poate evolua și nu poate depăși acest sabotor. Pentru că e sabotorul nostru interior. Lumea nu poate depăși acest sabotor și nu poate evolua, nu poate fi mai bună atât timp cât nu cerem și celor din jur tot atât cât suntem și noi capabili să oferim. Cumva într-un model de echitate, da, dar dacă eu dau maxim din partea mea, te rog și tu să faci la fel. Ok? Cam asta văd eu la tine în cel de-al 6-lea centru. Și nu mă așteptam să primesc un asemenea mesaj pentru tine, dragul meu leu. Nu că nu ai fi capabil, tu ești până la urmă regele și în același timp soarele și în același timp puterea, centrul. Ok, confuzie. Confuzie avem în cartea rezultatelor și acest de ce acest card confuzie? Ce vei clarifica tu? Pentru că văd că da, există și nori în viața ta, există și lucruri care nu îți sunt destul de clare, dar există și idei în viața ta pe care tu deja le stăpânești. Există și acele concepte, acele noțiuni pe care tu deja le stăpânești și îl avem acest card confuzie în cel de-al 7-lea centru, care vorbește despre conexiunea ta cu divinitatea și cu cei din jur și faptul că noi suntem o bucățică de puzzle, din puzzle-ul acela mare, nu? Și suntem parte din puzzle. De ce confuzie? Ce vrea să spună acest card? Ce vrea să spună acest card? 3 de bâte. Foarte interesant și la cine? La Rac a fost același card, doar că într-o altă combinație. Foarte mult se repetă cărțile. Întorci spatele confuziei. Ai o inspirație, o anume idee, o anume oportunitate, ceva ce îți aduce foarte mult entuziasm și tu ai forța, ai puterea de a obține tot ceea ce îți propui. Minunat! Foarte frumos! Ok, dragul meu leuț, cam atât pentru astăzi. Sper să
îți aducă claritate aceste mesaje, sper să rezonezi cu ele și să îți fie de ajutor pe ansamblu. Te mai aștept aici, te îmbrățișez cu recunoștință și iubire, te pup și ne vedem curând. Pa, pa!